Cerința este afișează numele de contact al clientului și ID-ul comenzii pe care a plasat-o folosind left join. A treia cerință sună la fel, însă folosind full join. Vom vedea cum putem să scriem un query în mai multe feluri. Momentan voi merge pe cerința a doua, folosind left join. Select all, momentan, din tabelul Customers, pentru că ne interesează clienții, left join, cu tabelul Orders, pentru că avem nevoie de Order ID din tabelul Orders. On Customers, Customers ID este egal cu Orders, Customers ID. Aceasta este legătura dintre cele două tabele. Și vom ordona rezultatele order by customers.contactName. Să vedem ce trebuie să afișăm mai exact. Numele de contact al clientului și ID-ul comenzii pe care a plasat-o. Aici vom avea customers.contactName, virgulă, orders, order ID. Și executăm query-ul. În dreptul fiecărei persoane vedem ID-urile comenzilor pe care le-a plasat. Aici putem vedea că o persoană a comandat chiar de mai multe ori, a plasat mai multe comenzi. Numele apare de mai multe ori cu ID-ul comenzii plasate. Dacă mergem puțin în capătul tabelului afișat, vom vedea că avem 832 de înregistrări. Imediat vom vedea cum putem scrie această interogare și folosind full join. Ambele variante sunt corecte.